spate. Acum altceva. Da, sunt, aveți păr aici. Aveți păr aici, pe sine. Vedeți fața? Nu, e mă, e. Mai puțin, să vedem răpilul. De pulpe. Mă doare mâna. Asta da, și-au dat. Mai mi-a prins o țigare. Scuze. Lasă-i mă, că sunt concentrați aici. Ce mă, camera are sonor? Are sonor, dar nu zic acum ce cântă o melodie, să n-au? Are sonor, da. N-am fost atent la ce. Are nimic. Băi! Ce? Când zâmbeai și ai, nu? Acum, hai, mai zâmbești o dată, ia, hai! Așa, aoleu! Tu nu mai zâmbi, băi, ține gura închisă!